Și tu, Eva, ești vinovată. Și tu. Și tu. Dar și tu. De ce numai noi? Poate dacă am fi fost create din cap, să judecăm mai bine și să nu păcătuim. Sau dacă am fi fost create din brațe, să ne luptăm cu păcatul. Sau măcar din picioare, să fugim de păcat. Dar ne-a creat dintr-o coastă. O amărâtă de coastă, de care voi, domnii mei, v-ați putut lipsi. De care Adam al vostru s-a putut lipsi. Rămânând plămădit pe de-a întregul din cap, brațe și picioare. Și cu toate astea, unde era Adam al vostru pe vremea când mușca cu poftă din mărul pe care noi l-am dăruit? Nu aruncați cu anatema numai în spatele nostru. N-avem puterea și nici dibăcia să mânuim sabia în apărarea noastră. Dar ne sunteți datori, domnule, pentru miile de răsărituri pe care ați apucat să le vedeți, pentru miile de vârfuri pe care le-ați cucerit, și pentru miile de trupuri pe care le-ați iubit. Ne sunteți datori nouă, femeile acestei lumi, pentru că ne-am născut și pentru că păcătuim în fiecare zi. Iar acum, înainte de sfârșit, închipuiți-vă această lume fără noi. Și abia atunci să aruncați cu piatra.